să ne jucăm Roblox. Realistic. Hai să vedem că ei sunt Brazilia și noi suntem Belgia. Ia o mână, portar. Pericol la poartă. Reușim să scăpăm. Pase. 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 De ce nu de pas? Scrieți în comentarii dacă vă place realistic scris. Scrieți în comentarii. Dacă da, dați subscribe și dacă nu vă place, dați like. Adică scroll. Slab. Mână. Hai, portare. Nu. Gol. Am dat noi. Contra Brazilia. Să vedem aici Brazilia. Brazilia. Da. Șutul meu. Respins. Și gol cu capul. Gol cu capul. Asist. Și asist. Ce gol cu cap. Da. Haide. Pase. Eram liber. Bravo, portare. Mână. Oh, ce gol am dat. Cum s-a dus peste portar. Ce execuție pe poartă. Bravo. Pase. Și astăzi o să jucăm doar un meci. Nu știu de ce driblează așa mult, dar în fine. Pase. Mulțumesc. Ce greșeală am făcut. Este 2-3. 3-2. Nu întrebați dacă se aude ceva. Gol! Ce gol! Stați puțin. Am revenit. M-a luat de la 1 metru. Nu știu cum. Revedeți pe filmare. Dacă a fost de la 1 metru. 4-3. Și o să filmăm doar un meci. Aoleu, ce gol era să dea cu efect. A luat mingea portarul lor.
Fiu, portare. Bravo, portare! E bot și apără așa bine. Este bot! Mamă, dar ce apără așa bine? E bot! E bot! Zici că e Courtois de la Chelsea. Haide, pase! Bravo! E bot! La un moment dat o să rămânem fără portar deoarece... Le-a dat pase! Le-a dat pase! No! No, de ce nu pasează? Bravo, portare! Da, da, nu, da, nu, no! N-am înțeles nimic din ce s-a întâmplat acolo, dar până la urmă au dat gol. Uga, buga, armii! Hai să vedem dacă mai reușit să mai dăm un gol. Pase, pase, pase! Că ne luăm noi gol. Nu dăm. Bravo, portare! Dar n-am mai văzut bot care apără așa. Încă 20 de secunde. Dacă nu mai apucăm, asta e. Mamă, ce a scos-o! Ieșiți în el! Bravo, portare! No! No! În ultimele 5 secunde! Stai puțin că fac o șmecherie. Nu mai merge. Nu merge șmecheria. Haide cu golul! Gol! Gol! În ultimele 2 secunde am dat gol! O să dea extra time. Și dacă nu, se dă penalti. Pentru că a făcut un update nou. Extra time. Încă un minut. Haide! Gol! Asist! Asist și gol. Încă 48 de secunde. În el. Haide, portare! Da! Mai bine apăra botul decât tine. Da, portare! Gol! 6-6! Ce greșeală am făcut! Am încercat să driblez și Nalami și-a dat gol. Nu mi-am ce să zic. Mamă, cum a scos-o! Vedeți pe reluare. Vedeți pe reluare cum a scos-o. Penalty shoot. Să vedem cine bate primul. Firis shooter. Bate la ei primul. No!
Să vedem următorul, capitanul, bă. No! Stau în careu. Rămân în careu ca să pot să îi fac pe aia. Să rateze. Ei bă din alt careu. Cum a intrat acolo? Yes! Bravo, portare! Haide, David Ronaldo. 07. Hai că poți, hai că poți! Să dai gol. Gol! Yes! Să băgăm acum ei bat. Next shooter. Eu bat. Gol! Următorul shooter. Mun. A dat gol. David Ronaldo 007. A, nu, e O 07. M-am încurcat. Gol! David Ronaldo 007. Băgați-vă! Băgați-vă! Bravo, portare! Eu bat. Bat pe mijloc. Hai să vedem. Gol! Ce am bătut? Uite știu. Posibil că da. Of penalti. Am bătut! Victory! Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, dați like și subscribe. La revedere!